Bună, prieteni! Astăzi o să facem un skin de băiat, pentru că am făcut de fată, că m-am realizat de băiat. Așa că mersul, mai întâi o să începem cu părul. La păr avem de dat. Sau o să luăm de aici păr. Dar mai întâi să-l găsim, pentru că asta trebuie. Dar nu prea îl găsesc. Nu știu, că eu când trebuie să găsesc păr de băiat, greu îl găsesc. Deci, revin când îl găsesc. Până la urmă l-am găsit, numai că eu vreau să-l iau pe ăla blond. Așa că dăm. Că blondul este exact ca să nu este blond, că să nu prea îmi place culoarea asta neagră. Și eu să facem blondin pe băiat. Dar acum trebuie să aștept iar 7 ani să-l găsesc. Revin. L-am găsit și pe ăsta. Deci acum o să ne luăm niște... O să ne luăm corpul. Care corpul îl folosesc pe... Uite ce mare pare. Da, pare așa mare pentru că nu am eu o siluetă. Pentru că dacă trebuia să-mi o pun să fiu mai piticuță. Dar facem noi. Ca să vă mai repet odată, ăsta este contul care fac skin-uri. Nu este contul meu ăla care vorbesc cu voi, face video. Da, și ce o să ne luăm la pălărie, o să ne luăm ceva să potrivească cu fata. Deci o să luăm asta. Și o să schimbăm fața pentru că nu pare bine. Sincer vă zic. Uite, asta o să iau. Și la haine, la băieți, nu mă pricep deloc. Dar, vedem ce ies. Eu asta e singura comandă care o știu la băieți. Că la fete... Au, ce-am pus aici? Okay. O singura comandă care o știu. La băieți. Că nu știu altă comandă. Sorry. Asta mi-am gândit să pun. Nu știu, în afară de Nike. Am văzut un fain. În afară de Nike nu știu să fac. Deci sunt nubă. Dacă mă pun să fac de fată, dacă mă pui să fac de fată, în 2 secunde gata, dacă la băiat e mai complicat. Nu mă descurc deloc la băiat. Adică nu știu, mai sunt unii care nu se descurcă, care sunt mai răi ca mine. Dar noi facem ce putem. Așa că că la băiat o să dureze mai puțin, pentru că niște tricouri, niște haine, gata. Dar la fată trebuie să pui accesorii, pune aia, da. De asta durează la fată mai mult. Să pun cu ăsta alb, pentru că n-am idei. Nu știu, voi puneți după preferință hainele. Dar eu le pun pe astea, că... De asta pun, știi cât. Dar asta nu este tot skin-ul. Și hai să luăm accesorii după ce vă arăt mersul. Este ultima, ninja, ultima, ninja, ultima și ultima, nu era zic ninja. Și la pălărie o să ne luăm acei cercei, pentru că, nu știu, așa mi-a venit. Hai să continuăm. Vroiam să-i pun cercei. Nu merge asta. Uite asta. Mă să fac odată un skin cu ochelarii ăștia, că spre cât. Așa că la ochelari o să luăm ochelarii ăștia. Se potrivesc? Nu se potrivesc. Colți? Nu se potrivesc mai deloc. Nu știu ce să pun, dar mai vedem pe parcurs. Acum o să ne luăm... Gheozanul luăm. Să luăm niște accesori de aici, da. Uite, dăm tot mai jos să luăm... Doamne, mereu pățesc asta. Dau prea sus și pierd astea. Și trebuie să dau 1000 de ani. Nu e problemă că dăm din nou. Așa. Hopa. Ia să vedem. Și luăm asta. O să potrivim două. Nu, doar asta. Da. Și acum o să ne mai luăm și... Ce să ne mai punem? O să ne punem o față de aici, m-am gândit. Nu. Stai că știu ce să pun. Scrieți mască. Se potrivește? A? Nu, dacă nu vă place, nu pune, dar eu nu pun. Așa. Cam asta știu eu să fac. Dar dacă nu vă place masca, puteți să o schimbați cu chestia aia. Și acum o să mai pun acea... Mi-mi place asta galben, deci...
Asta este de băiat. Nu știu dacă vă o să vă placă de băiat, că unii băiați sunt mai șmecheri, dar eu asta știu să fac. Dacă nu vă place, la revedere. Deci, pupic!